Dacă vă plac checurile, azi am pentru voi o rețetă ușoară și rapidă. În cel mult 20 de minute pregătiți checul, după care îl puneți la cuptor. Acesta este pufos, este fraged și, după cum vedeți, are și un aspect foarte plăcut. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de 5 ouă pe care le vom pune într-un bol mai mare, adăugăm peste ele și un praf de sare și le vom mixa timp de aproximativ 2-3 minute pentru a le spuma foarte bine. Apoi adăugăm treptat, în timp ce mixăm, 8 linguri pline de zahăr sau 160 de grame. După ce am terminat de adăugat tot zahărul, mai mixăm aproximativ un minut pentru ca acesta să se dizolve. Apoi adăugăm și 8 linguri de ulei sau 80 de ml, tot așa, în timp ce mixăm. Punem și 5 linguri de chefir sau 100 de grame. În cazul în care nu aveți chefir, puteți să folosiți un iaurt mai lichid. Adăugăm și o linguriță de esență de vanilie, iar dacă vă place puteți să puneți coaja rasă de la jumătate de lămâie și jumătate de portocală pentru o aromă extraordinar de plăcută a checului. Mai mixăm încă puțin pentru a încorpora aromele, după care vom cerne o cană nu foarte plină de făină sau 200 de grame. Eu am aici o cană mai mare, dacă veți folosi una mai mică, aceasta trebuie să fie plină. Adăugăm și 10 grame sau o lingură de praf de copt. Făina nu o vom cerne pe toată, vom cerne prima dată o parte, după care o încorporăm cu ajutorul unui tel, iar la final trebuie să oprim 2 linguri din această făină, pe care o vom încorpora mai apoi. Vă voi arăta pe parcursul rețetei. Amestecăm bine cu telul pentru a ne asigura că nu rămân cocoloașe. Continuăm să cernem și restul făinii, mai puțin cele 2 linguri pe care le vom da deoparte pentru a le folosi mai târziu. Vom separa această compoziție, vom pune aproximativ aceeași cantitate într-un alt bol, iar peste această compoziție vom cerne 2 linguri de cacao sau 20 de grame. Amestecăm cu ajutorul unui tel până când cacaoa este în totalitate încorporată în compoziție. Dăm acest bol deoparte, iar în celălalt vom cerne restul de făină, pe care o vom încorpora în același fel. Apoi tapetăm și forma în care vom coace checul cu hârtie de copt. Eu am metoda mea mai specială de a așeza hârtia de copt în interior. O mototolesc, după care o umezesc puțin la chiuvetă, iar apoi o usuc cu un prosop. În așa fel se așează foarte bine, după care am tăiat și surplusul de hârtie de pe marginile formei. Aceasta are dimensiunile de 30 pe 12 cm. Acum putem să începem să adăugăm din cele 2 compoziții, punem în mijlocul formei câte un polonic din fiecare culoare. Nu este nevoie să o întindem, deoarece ea practic se va distribui singură în toată tava. Doar adăugăm câte un polonic de compoziție, alternând cele 2 culori. Între timp preîncălzim și cuptorul la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos și fără ventilator. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire și totodată să dați un like acestui videoclip. De asemenea, puteți să-mi spuneți din ce localitate a țării sau din afara ei urmăriți această rețetă. După ce am terminat de adăugat cele 2 compoziții, cu ajutorul unui bețișor de frigărui, putem să trasăm câteva linii pentru a da un model frumos checului. Apoi îl punem la cuptor pentru aproximativ 40-45 de minute, depinzând de fiecare cuptor. Încercați-l și cu o scobitoare după 40 de minute. Dacă aceasta este curată, înseamnă că checul este făcut și la interior. Eu după 45 de minute l-am scos de la cuptor, i-am făcut și proba cu scobitoarea, aceasta a ieșit uscată. L-am lăsat să se răcească timp de 5 minute în tavă, după care l-am scos din aceasta cu tot cu hârtia de copt și l-am așezat pe un grătar, unde l-am lăsat să se răcească complet. După ce s-a răcit, am tăiat câteva felii pentru a vă arăta cum este și la interior. Checul este foarte fraged, pufos și are un aspect extraordinar de plăcut. Ca să nu vă mai spun de aromă, este foarte bine aromat. Încercați-l și voi pentru că cu siguranță vă va încânta și după cum ați văzut este foarte ușor de pregătit. Dragilor, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii cum vi s-a părut această rețetă. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!